Damian Alcazar a fost un om care nu credea în accidente, ci doar în slăbiciuni. Lumea sa era construită pe pilonii forței, controlului și a unei estetici a perfecțiunii impecabile care se reflecta în fiecare fațetă a vieții sale, de la zgârie norii săi de oțel și sticlă care dominau orizontul orașului până la cutele perfect călcate ale costumelor sale de designer. Pentru Damian, slăbiciunea nu era o condiție umană, ci un eșec personal, o imperfecțiune care trebuia ascunsă, rectificată sau eliminată. Această filozofie se extindea și la viața sa personală, unde fiica sa de 7 ani, Valentina, era în același timp cea mai mare comoară și cea mai delicată vulnerabilitate a sa. O iubea cu o intensitate feroce și posesivă, dar dragostea sa se manifesta sub forma unei protecții blindate, cele mai bune școli, cea mai strictă securitate, un mediu atât de sterilizat și controlat încât adesea se simțea mai mult ca o vitrină de muzeu decât ca o casă. În universul lui Damian nu era loc pentru neprevăzut. Chiar de cealaltă parte a zidurilor înalte ale conacului său, în parcul public care acționa ca o frontieră umilă între lumea sa și restul, stătea în fiecare zi un om pentru care neprevăzutul îi redefinise existența. Numele său era Mateo Vega, un fost arhitect a cărui carieră strălucită fusese curmată cu 5 ani în urmă de o schelă prăbușită care i-a luat cu ea și folosirea picioarelor. Acum, scaunul său cu rotile era piedestalul său de observație, locul de unde contempla o lume pe care odinioară visase să o modeleze. O vedea adesea pe Valentina, o mică pată de culoare și râs în perfecțiunea monocromă a grădinilor Alcazar, iar în ochii săi se reflecta o melancolie pentru viața de mișcare și creație care îi fusese răpită. Dă like, abonează-te și distribuie. Să începem. Petrecerea anuală din grădina familiei Alcazar era evenimentul social al sezonului, o demonstrație calculată de putere și bun gust. Sute de invitați se mișcau pe peluzele perfect îngrijite, râsetele și conversațiile lor amestecându-se cu muzica suavă a unui quartet de coarde. Damian era gazda perfectă, mișcându-se printre invitații săi cu un zâmbet care nu-i ajungea la ochi, mintea sa calculând, evaluând, asigurându-se că fiecare detaliu consolida imaginea de succes infailibil pe care o cultivase. Valentina, într-o rochie de mătase albă care o făcea să pară o mică prințesă, se simțea ca un alt accesoriu în punerea în scenă elaborată a tatălui ei. Tângea după atenția lui, dar el era prea ocupat să strângă mâini și să lege alianțe. Simțindu-se invizibilă în mijlocul mulțimii, curiozitatea fetiței a dus-o departe, urmărind zborul haotic al unui fluture cu aripi de un albastru irizat. Urmărirea a dus-o departe de petrecere, spre o zonă îndepărtată a proprietății, unde grădinarii instalau o nouă secțiune de statui de marmură de inspirație grecească. Era o zonă de lucru interzisă invitaților, un mic colț de dezordine în paradisul controlat al lui Damian. De la postul său obișnuit din parc, Mateo observa murmurul îndepărtat al petrecerii. Muzica îi ajungea în rafale purtate de vânt. O văzuse pe fetiță, pe Valentina, alergând pe gazon mai devreme. Dar acum ceva i-a atras atenția. A văzut-o despărțindu-se de grup, o mică siluetă albă mișcându-se cu determinarea unui explorator spre zona de construcții. Din unghiul său, Mateo putea vedea ceea ce nimeni de la petrecere nu putea. O statuie imensă de marmură a zeiței Artemis, de aproape 3 metri înălțime, care fusese așezată pe o bază temporară. Nu era asigurată. Mai rău, Mateo a observat o vibrație subtilă, dar inconfundabilă în pământ, probabil de la un excavator care lucra pe un lot vecin. Mintea sa de arhitect s-a activat instantaneu, calculând unghiuri, tensiuni și puncte de rupere. A văzut-o pe fetiță oprindu-se chiar sub statuie pentru a examina o floare, complet inconștientă de echilibrul precar al tonelor de marmură de deasupra capului ei. O sudoare rece i-a curs pe spatele lui Mateo. Panica l-a cuprins, o senzație pe care nu o mai simțise cu atâta intensitate de la ziua propriului său accident. Știa că a țipa era inutil, era prea departe, zgomotul petrecerii i-ar fi înecat vocea. Nimeni nu ar fi ajuns la ea la timp. În acel moment, scaunul cu rotile al lui Mateo a încetat să mai fie o închisoare și a devenit o extensie a voinței sale. Nu a existat o secundă de ezitare. Brațele sale, întărite de ani de zile de autopropulsare, s-au încordat. Cu o forță explozivă, a împins roțile, părăsind aleea pavată și intrând pe terenul accidentat care separa parcul de proprietate. Scaunul s-a zguduit și a protestat, roțile afundându-se în iarba moale, dar Mateo nu a cedat. Fiecare mușchi al trunchiului și al brațelor îi ardea în timp ce se lupta pentru fiecare centimetru de avans. A găsit o mică pantă acoperită de iarbă care cobora spre gardul jos al proprietății. Fără să stea pe gânduri, s-a aruncat pe ea, câștigând o viteză terifiantă. A sărit gardul jos, un obstacol care ar fi părut de netrecut cu câteva momente înainte, aterizând cu o lovitură care i-a zguduit dinții.
Acum era în interiorul proprietății, strigând numele fetiței. Valentina, ai grijă! Fetița și-a ridicat privirea, surprinsă să vadă un străin într-un scaun cu rotile alergând spre ea. În aceeași clipă, o altă vibrație, mai puternică de data aceasta, a parcurs pământul. Statuia lui Artemis s-a clătinat. Mateo a văzut cum baza cedează, cum imensa figură de marmură își începe coborârea lentă și inexorabilă. Nu era timp de oprit. Și-a pus toată forța care îi mai rămăsese într-un ultim și disperat impuls. Scaunul său cu rotile a devenit un proiectil. A lovit-o pe micuța Valentina, nu cu putere, ci suficient pentru a o împinge din traiectoria statuii care cădea. Fetița s-a rostogolit pe iarbă, speriată, dar nevătămată. O clipă mai târziu, statuia s-a prăbușit pe pământ cu un zgomot asurzitor, exact unde stătuse Valentina. Un fragment imens de marmură a fost aruncat și a lovit scaunul cu rotile al lui Mateo, distrugând una dintre roți și aruncându-l violent la pământ. Lumea lui Mateo s-a dizolvat într-o sclipire de durere ascuțită în braț înainte ca totul să devină negru. Zgomotul marmurei sparte a amuțit petrecerea. Toți ochii s-au întors spre sursa zgomotului. Damian și-a văzut fiica pe jos și inima i s-a oprit. A alergat cu frica dându-i aripi, așteptându-se la cei mai rău. Dar când a ajuns, a găsit-o pe Valentina plângând, terifiată, dar fizic intactă. La câțiva metri distanță a văzut rămășițele statuii și, prins sub un fragment, un bărbat zăcând lângă un scaun cu rotile distrus. Invitații s-au îngrămădit, șoptind șocați. Au văzut scena și nu puteau înțelege. Cum putea un om într-un scaun cu rotile să fie ajuns acolo atât de repede? Cum o salvase pe fetiță? Era imposibil. Damian și-a ridicat fiica, îmbrățișând-o cu o forță care îi ascundea tremurul. Apoi s-a apropiat de bărbatul căzut. Când au sosit paramedicii și l-au eliberat pe Mateo, Damian a văzut chipul bărbatului și a simțit o stranie senzație de recunoaștere pe care nu a putut-o plasa. Recunoștința se lupta în interiorul său cu un profund disconfort. Era dator unui om care întruchipa tot ceea ce el disprețuia, slăbiciunea, imperfecțiunea fizică. Dă like, abonează-te și distribuie. A doua zi, mass media îl aclama pe Mateo ca pe un erou. Camerele de securitate ale proprietății surprinseseră cursa sa incredibilă și actul său de sacrificiu, iar imaginile erau hipnotice. Eroul în scaun cu rotile, îl numeau. Damian s-a simțit obligat să acționeze. A localizat apartamentul modest al lui Mateo și l-a vizitat cu un cec de 7 cifre în buzunar, gata să-și plătească datoria și să închidă capitolul incomod. L-a găsit pe Mateo cu brațul în gips, stând în sufrageria sa, contemplând scaunul cu rotile rupt cu o expresie de tristețe. Apartamentul era mic, dar plin de cărți de arhitectură și schițe de clădiri care păreau să atingă cerul. Atunci și-a amintit Damian. Schițele erau inconfundabile. Tu ești Mateo Vega, a spus el, vocea sa fiind abia o șoaptă. Arhitectul clădirii Zenit? Mateo l-a privit, ochii săi de culoarea mierii nu arătau surpriză, ci doar o oboseală profundă. Am fost, a răspuns a răspuns el încet. Clădirea Zenit fusese primul mare proiect al lui Damian, zgârie norul care îl pusese pe hartă, iar Mateo Vega fusese geniul vizionar din spatele designului său. Damian și-a amintit cu un val de rușine cum după accidentul lui Mateo, firma de arhitectură făcuse presiuni pentru a-i elimina numele de pe creditele finale ale proiectului. Argumentaseră că asocierea unei clădiri atât de emblematice cu un invalid ar fi fost rea pentru imagine. Damian, tânăr și înfometat de succes, nu luptase pentru el. Permisese ca numele lui Mateo să fie șters de pe propria sa capodoperă. Și acum, același om, deposedat de cariera și moștenirea sa, îi salvase singurul lucru care conta cu adevărat în lume. Cecul din buzunarul lui Damian s-a simțit deodată murdar și insultător. Nu vreau banii tăi. Alcazar, a spus Mateo, de parcă i-ar fi citit gândurile. Fiica ta este în siguranță. Asta e tot ce contează. Dar pentru Damian nu mai era suficient. Pentru prima dată în viața sa s-a văzut prin ochii altuia, iar imaginea l-a îngrozit. A văzut un om care confundase cruzimea cu forța, perfecțiunea fizică cu valoarea umană. Transformarea lui Damian Alcazar nu a fost instantanee, dar a fost profundă. A început în acea după-amiază în apartamentul lui Mateo. Nu au vorbit despre bani, au vorbit despre arhitectură, despre vise, despre nedreptatea lumii. Damian nu numai că a înlocuit scaunul cu rotile al lui Mateo cu cel mai avansat model tehnologic de pe piață, dar a făcut ceva mult mai semnificativ. A convocat o conferință de presă și în fața lumii a restaurat moștenirea lui Mateo. A anunțat că Mateo Vega era singurul și adevăratul arhitect al clădirii Zenit și i-a cerut scuze public pentru că a permis ca numele său să fie șters. Dar,
A mers mai departe. A creat o nouă divizie în compania sa, Alcazar Design și Inovație, și l-a numit pe Mateo președintele ei, dându-i mână liberă să proiecteze următoarea generație de clădiri din oraș. I-a oferit lui Mateo nu caritate, ci oportunitatea de a face din nou ceea ce iubea. Primul lor proiect împreună a fost proiectarea unui centru de reabilitare de ultimă generație pentru persoanele cu leziuni medulare. Prietenia care a înflorit între magnat și arhitectul în scaun cu rotile a devenit o legendă în oraș. Valentina îl adora pe Mateo, care a învățat-o să deseneze și să vadă lumea nu așa cum este, ci cum ar putea fi. Damian a învățat de la Mateo să vadă adevărata forță, nu în absența cicatricilor, ci în curajul de a trăi cu ele. Conacul său, odată un mausoleu rece al perfecțiunii, s-a umplut de planurile și machetele lui Mateo și, mai important, de râsul fiicei sale, un râs pe care Damian acum se asigura că nu-l va mai pierde niciodată. Străinul în scaun cu rotile nu o salvase doar pe fiica milionarului. Demolase fortăreața emoțională a tatălui și îl învățase să-și reconstruiască viața pe o fundație mult mai solidă. Cea a empatiei, respectului și umanității. Dă like, abonează-te și distribuie. Până data viitoare!